Bună, sunt Maria, iar astăzi am venit cu un nou clip care se numește Ce se află în agenda mea de școală. De fapt, în agenda mea. Este în agenda. Să începem. Agenda mea arată cam așa. La început a fost un jurnal, dar cum am gândit, pentru că eu nu mai scriam de mult în ea, m-am gândit să o fac agenda. Și arată cam așa, este din Jumbo. Am luat cu doar 12 lei. Are inimioară și un semn foarte drăguț. Și aici îmi place foarte mult foaia, pentru că pot să fac în față care pot să fac multe chestii. Iar eu aici scriu cu acest pilot care este roz. Nu se vede, dar mă rog. Și de-abia am început-o, n-am scris nimic în ea, deși ar trebui să scriu acum ceva. Deci suntem în data de... să vedem acum... Da. 3. A fost miercuri 4, 5, 6, azi suntem în 7, a doua, punct 2016. Deci, bun, și vă mai scrie și cu aceste marcare. Nu știu de unde sunt, am primit cadou. Și vă scrie și cu stiloul meu de la Hercules, că nu mă se pare mie. Bun. Și dacă videoclipul de astăzi chiar a fost așa de scurt și o să mai decorez asta. Vă aștept și în alte videoclipuri și pa!